Probele ADN din dosarul Cioacă vor fi reanalizate la Institutul Mina Minovici după ce judecătorii au decis refacerea expertizei. Magistrații vor să vadă dacă și medicii legiști găsesc sângele Elodiei pe obiectele aruncate în râpa din Râșnov și dacă într-adevăr uniforma găsită acolo a fost a lui Cristian Cioacă. Pentru toate aceste analize va plăti tot Ministerul Justiției, deși avocații familiei Elodiei Ghinescu au cerut instanței să-l pună pe polițist să achite costurile. Domnule Cioacă, ce sperați? Pentru că ați văzut, a fost decizia judecătorului în favoarea dumneavoastră. Cioacă a stat ieri 12 ore în sala de judecată. A plecat cerându-le judecătorilor să le libereze. Las la aprecierea dumneavoastră ce se va întâmpla cu mine de acum încolo. A spus-o cu zâmbetul pe buze după ce judecătorii au anunțat că probele din dosar vor fi trimise la Institutul Mina Minovici pentru reexpertizare. Nimeni nu știe ce s-a întâmplat în casa aia decât eu și ea. Vor fi analizate din nou petele de sânge găsite în casa și în mașina lui Cioacă, dar și firele de păr de pe peria Elodiei. Cămașa de polițist găsită în râpa de la Râșnov pare să fie regina probelor. Am încredere că experții, examinând în mod corect aceste probe materiale, vor emite concluzii corecte. Dacă mai au ce examina, pentru că unul dintre martorii din dosar, criminalist, a spus că expertizarea va fi posibilă doar dacă mai există suficient material biologic pentru a face comparațiile. Dacă s-a făcut odată o analiză, o expertiză pe acea cantitate de sânge, pe acel fir de păr, n-ai ce să mai schimbe acolo, că expertul a spus clar, este sângele victime. Părinții Elodiei spun că reexaminarea nu va schimba nimic, doar va tergiversa procesul și aflarea adevărului. Ei s-o fi dându-o și asta, dar atâta timp cât el este vinovat, trebuie să fie pedepsit. Din moment ce inculpatul a solicitat refacerea, deși nu și-a justificat această cerere, totuși instanța nu i-a pus în vedere dumnealui să achite. Toate expertizele vor fi achitate de Ministerul Justiției. Ambele părți vor avea propriul expert care să participe la reanalizarea probelor.